Ne întâlnim astăzi cu o, era să zic, puștoaică, dar e o tânără în toată regula, deși are o față de infantă, nu-i așa? Are 22 de ani, ne-a corectat cineva în fișe, semn că te-ai făcut nițel mai mare, din Cluj-Napoca, asta acum la Brașov, este ceea ce înainte se numea influencer și acum se numește creator de conținut. Înțeleg că v-a supărat asta cu influencerii, că erați la unda prea mult și nu putea să facem o distinție între voi, nu? Să zicem că e mai frumos să spunem creator de conținut, content creator, sună mai elegant. Ea este Lorena Șerban, a venit pe canapeaua de la Neața să povestim despre ceea ce se numește visul românesc de ceva timp. Dacă întrebi un puș de 12 ani ce ar vrea să se facă atunci când ajunge mare, musa și neapărat în top 3 ar trebui să fie zona asta de creator de conținut. Pe Instagram, pe TikTok, pe YouTube era o modă, dar văd că acum au cam abandonat. Da, puțin. Care e zona ta de expertiză? Adică unde ești cea mai pricepută? Instagram și TikTok. Da, pe acolo ce... îmi place cel mai mult. Pe ce zonă de conținut? Foto, video, orice. Îmi place foarte mult să fac video. De ceva timp, de cam 2 ani de zile, se caută video foarte mult, adică se cere și asta place publicului mai mult, video. Așa pe ce? Pe make-up? Pe zumba? Eu le fac pe toate. Îmi place să încerc să fac cam tot. Spun de obicei că eu le fac pe toate, dar nu știu dacă le fac 100% bine. Dar important e că le fac. Și că încerci. Și că încerc, exact. Îmi place foarte mult și să machez, îmi place și să mă schimb de haine, cu tot felul de tranziții și așa. Sunt și instructor de zumba, am făcut dansuri când eram mică și mi-am găsit liniștea în zumba. Mm-hmm. Și am mai postat și videouri de zumba și pe YouTube și peste tot. Am văzut că te-ai dus în zona asta de nutriție, da, dietă, pentru că tu ai avut o luptă, sau mai ai luptă? Că uite, nu mai am, din fericire. Ai avut o luptă puternică, niște ani. Da, ani de zile, cam 4 ani de zile. Ce înseamnă de fapt anorexie? Că aruncăm cu termenii ăștia și nu prea-i cunoaștem. Este o boală de ordin psihologic. Adică nu e un moft? Nu e un moft, absolut deloc. Dacă nu trăiam eu clipele alea și este pe net o poză cu o fată foarte slabă, ea e efectiv schelet și se uită în oglindă și ea se vede mare, se vede grasă. Dacă eu nu aș fi trecut prin ce am trecut, n-aș fi crezut că e adevărată fotografia cum aia. Cum se manifesta? Ce ți se întâmplă de fapt? Era o distorsionare a realității mele. Ideea e că eu am fost batjocorită de colegii mei din școala generală. Mi se spunea mereu că sunt grasă, deși nu eram. Eram un copil la pubertate care începea să se dezvolte. Uh-huh. Și m-au afectat foarte mult, eu fiind destul de sensibilă de fire. Și m-au afectat vorbele și am început să mănânc mai puțin. Bullying-ul ăsta se întâmpla și în cercul de prieteni? Nu, aveam un cerc de prieteni restrâns, 3-4 fete. Sau vorbeau de erau tine? Colegi, sau colegii vorbeau mei. De tine? Pe la spate, că știi nu, că se mai sper întâmplă. Că nu cred. Exclus această variantă. În familie probabil că n-ai avut parte de așa ceva, deși sunt foarte mulți tineri care se plâng de presiunea asta pe care o primesc din partea absolut deloc. Familiei părinții mei au fost bine intenționate, știi? Măi, da. Mamă, mai lasă și tu, că uite da. Cum, știi? Mai îmi zicea mama, mai lasă și tu dulciurile, Lorena, că o să-ți pară rău, dar nu a fost absolut deloc vina lor. Lucrurile astea au săpat în sufletul tău. Da. Și ai dat-o în anorexia asta, da. Adică am început să mă înfometez, mâncam 200 de calorii pe zi, un măr și un iaurt. Mamă! Și, și dacă mâncai început... mai mult, vărsai, nu? Nu, aceea e bulimia. Aia e altceva. Anorexia înseamnă să te abții atât de mult. Să te abții, exact. Să simți acolo mereu, să nu te simți bine dacă nu-ți ghiorezi stomacul. Am înțeles. Da, da, din anorexie poți să te duci în bulimie? Sau da, din bulimie poți, dar eu n-am fost așa de... Deci n-ai ajuns până acolo. Din fericire. Cum ai scăpat de chestia asta? Foarte multă terapie și suport din partea părinților. Deci ai ajuns la terapie? Da. Am făcut ani de zile de terapie. Wow, da? Și da. Adică nu e, repet, nu e un moft. Noi suntem crescuți cu textul ăsta, se alintă, știi? Da, nu sau e așa. De prea mult bine. Nu este așa, din păcate. De la ce vârstă până la ce vârstă? De la 13 ani și pot să zic că mi-am revenit complet și psihic și am început să fiu mulțumită de mine abia la 19. Deci 13-19 ani am fost cu probleme. Atât de mult ți-a luat să înveți să te iubești da, pe tine. Exact, despre exact, asta exact. E vorba. Probabil ai cunoscut fete sau chiar băieți, că e și cazul da, care erau în aceeași situație cu tine. Măi,
Da, am cunoscut și de fiecare dată când am intrat în contact cu o persoană de genul, am încercat să o duc către calea cea bună și să-i deschid ochii că se poate ajunge într-un punct foarte rău, unde poate să fie prea târziu. Vorbești de lucrurile astea pe vlogurile tale? Pe... Am făcut un vlog pe YouTube despre asta pentru că mi se cerea foarte mult și am zis hai să pun totul într-un video de 50 de minute, un minifilm. Părerea mea e că e cam puțin chiar dacă are 50 de minute. Da. E important ca cineva să iasă și să vorbească dintre cei care au trăit lucrul ăsta și dintre cei care au o vârstă fragedă. Nu trebuie să ajungi la 30 de ani ca să spui despre tine că ești anorexică. Uite că se întâmplă și în copilărie. Eu asta încerc să fac în fiecare zi, să le deschid ochii fetițelor, fetelor, adolescentelor care mă urmăresc că nu este bine să aplecăm urechea la ce spune lumea pentru că niciodată nu-i poți mulțumi pe oameni, așa că trebuie să învățăm să ne iubim pe noi și să fim mulțumiți de noi așa cum suntem, dar și să facem un progres, să devenim cea mai bună versiunea noastră. Final de intervenție, trei lucruri pe care trebuie să le faci ca să ai un cont de TikTok de succes sau de Instagram sau de YouTube. Să te duci cu trendul, pentru că un video de-al meu a ajuns cel mai vizionat video din, cel mai vizionat reel din lume, are 90 de milioane de vizualizări. 90 de milioane? Da, a depășit-o pe Kylie Jenner care are 77. Wow, pe ce ai făcut în el? Un trend, asta zic, te duci cu trendul. Și ce era în trend? Era un trend cu Aurora, în care se schimba cerul. Eu am făcut puțin mai special și l-am dus puțin la alt nivel și le-a plăcut oamenilor. Mamă, de două zile, că vreau și eu să fac un apus cu luna aceea, nu? E imens, genul ăla? Da, da, da. Și nu știu de unde să iau... E un filtru pe Instagram, filtru. Dar poți să-ți faci... Nu știu de unde... Runway Aurora se numește. Ah, ce bine. Așa, al doilea? Așa, să fii tu. Să fii tu. Să... Te arăți exact așa cum ești. Da? Să te arăți exact așa cum ești, cu tot cu imperfecțiuni, pentru că oamenii îmbrățișează imperfecțiunile, ca să se simtă ei mai bine, că nimeni nu este perfect până la urmă. Okay. Și să fii constant, să postezi foarte mult, pentru că... Ce înseamnă dacă, foarte zilnic. Mult? Zilnic, de mai multe ori pe zi, dacă e posibil. De mai multe ori pe zilnic. Zilnic, de mai multe ori pe zi. Aș fi fost un TikToker de succes, un Instagramer de succes, dacă nu m-ar fi condus în viață o puturoșenie demnă de manual. Adică mi-o lene. Asta e, ieșim din zona de confort. Să apar în TikTok-urile Ramonei. Cum merge al nostru pe care tocmai l-am postat? Avem 110.000 într-o oră? 110.000, da. 100, ai zis, la 90 de milioane trebuie să ajungem. Trebuie să ajungem, îți dai seama. Mamă, dacă facem un de-asta, hai de mine să se scrie despre noi în istoria TikTok-ului. Mulțumim tare mult pe Lorena Șerban. Dacă nu aveți încă în feed, o puteți găsi pe Instagram, pe TikTok și probabil foarte puțin pe Facebook. Nu cred că mai activezi. Dar pentru bătrâni. Pentru bătrâni și pentru relația cu... familia, care familie de fiecare dată la orice postare, știți deja, vin repede cu mesajul frumoasa, na, draga, na, ești nemaipomenită, te pupăm cu drag. Și ți-e o rușine, nu? Nu. Da.